treceea că să aflu de misticism. Când azi de rod mă va primi, atunci voi fi un mit. Și Belzebub mă va răpi să aflu de ocultism. Mă simt unit, am devenit ce mi-am dorit. Deschid al treilea ochi și trecea că să aflu de misticism. Când azi de rod mă va primi, atunci voi fi un mit. Și Belzebub mă va răpi să aflu de ocultism. Mă simt unit că am devenit ce mi-am dorit. La unison, omenirea e nimic. Poate că de asta foarte greu m-am construit. Sunt despicat printr-o incizie morală și m-am descompus vermicular într-o formă de artă. Iluminat prin viziuni și vise, dar sunt asfixiat de promisiuni greșite. Prin orice mișcare mă simt anihilat. N-am făcut-o prea naiama, de foarte mulți m-am depărtat. Sunt încuiat că demonul m-a căutat. Creez magie neagră că sunt afectat. Uite cum încep să dispar. Îngeroi apar culoar. Uite cum îngerul meu se transformă.